Hei, bună, sunt eu, vecina ta. Și probabil că acum observi că filmez la o rezoluție mult mai bună pentru că am un nou telefon. Sper să fie de folos. Și pentru că se apropie Valentine's Day, m-am gândit să fac și eu o prăjitură mai în temă cu perioada care urmează. Super simplu de făcut, bineînțeles, ca de obicei, și care arată foarte drăguț. E vorba de un mușuroi de cârtiță reinterpretat. Are o formă mult mai drăguță cu niște inimioare. Nu vă zic mai mult, o să vedeți la final. O să ne apucăm de blat. E un blat ca de chec. De fapt este un chec de cacao. După aceea o să-l tăiem frumos, o să vă arăt. Facem o cremă, o amestecăm cu gelatina. Punem și niște banane, bineînțeles. Nu există mușuroi de cârtiță fără banane. Și dăm totul la frigider peste noapte. Aici am mixat niște unt moale cu zahăr, apoi am adăugat 3 ouă pe rând și acum am pus smântână acră, foarte important, nu smântână dulce, smântână acră, din aceea pe care o puneți la sarmale și vanilie, pastă de vanilie și mai am aici niște ingrediente uscate, cacao, făină, praf de coco, bicarbonat, espresso și apă fierbinte și espresso l-am făcut acum. Și toate acestea le voi combina, vă las bineînțeles toată rețeta în descriere și cam asta o să fie checul. Îl dăm la cuptor vreo 40 de minute la 170 de grade. Îl lăsăm să se răcească și apoi partea mai distractivă și mai interesantă o să urmeze după. Asta este blatul, arată foarte frumos și acesta merge la cuptor, după cum v-am spus. Acum că s-a răcit, o să îl feliem în felii egale, de preferat. Doamne, arată perfect. Superb, superb. Feliile nu trebuie să fie perfecte pentru că o să folosim pentru inimioare doar mijlocul. Iar marginile le vom fărâmița. Am avut o mică problemă. Marginile le vom fărâmița și pur și simplu decupăm formele și uitați ce inimioară frumoasă. Vom proceda la fel cu toate și le vom pune cu susul în jos, în tavă. Puteți face asta și fără forma de inimioară, dar este mult mai drăguț și mai rapid dacă aveți o formă de biscuiți. Și acum aici am pus 100 de ml de lapte la fiert și aici sunt foile de gelatină hidratate. Trebuie să le și stoarcem de apă și trebuie să amestecăm până când se dizolvă. Practic laptele nu trebuie să fiarbă. Trebuie doar să se încălzească puțin. Trebuie să aveți foarte mare grijă și gelatina e la fel de sensibilă ca drojdia. Practic nu trebuie distrusă. Căldura o distruge. Căldura excesivă. Am greșit puțin. Trebuie bătută cu mixerul crema cât să se omogenizeze și trebuie mai întâi pus un strat de cremă la bază și abia apoi pun inimioarele, așa că le-am scos. Pun cremă. Este puțin moale, dar datorită gelatinei o să se întărească peste noapte. Bun. Am pus și folie de plastic. Apăsăm puțin. Ar putea să fie tava prea mică de data asta. Am reușit. Nu mă întrebați cum. Am reușit.
Trebuie să tai bananele pe jumătate, longitudinal. Și să ornezi mușuroiul. Bun. Și le punem așa, cu tăitura în sus. Am uitat din nou să pun la Valira. Este ok. Acum sunt mai aproape acum. Bun, și acum o să punem deasupra firmituri, dar nu pe toate. Și restul le vom pune mâine pe laterale, când o să se întărească și o să aibă o formă dreptunghiulară, de paralelipiped dreptunghic, ca să fiu exactă. Presăm ușor firmiturile ca să ne asigurăm că se lipesc. Așa, acum aducem folia cât de cât și acesta merge la frigider peste noapte. Și am revenit a doua zi. Mi-a ieșit cât un cozonac și acum o vom răsturna. Nu mă întrebați cum am reușit să fac asta. Wow! N-am avut un platou destul de mare, așa că am pus pe tocătorul ăsta. Trebuia să fie invers folia pusă, dar am avut mici inconveniențe. Luăm firmituri de aici. Încercăm să le distribuim peste tot. Hello! Ta-ta-ta-ta! Și acesta este mușuroiul de cârtiță îndrăgostită. Ceva deosebit. Nu numai pentru Valentine's Day. Sincer, e chiar un desert, care cred că e pe placul multor persoane. Are și cacao, are și o cremă aerată, are și banane. Tot ce se putea dori de la un desert. Și bineînțeles că am zis că recuperez cu lectura. Am aici două cărți care au legătură cu serialul Twin Peaks. Este un serial mai vechi, un serial din altă lume. Cred că asta îl caracterizează cel mai bine. Are vreo 3 sezoane și interesant e că al 3-lea sezon a fost făcut la 25 de ani după ce s-a terminat al 2-lea. Acestea sunt două cărți pe care le-am luat de la anticariat. Sunt destul de rare și au fost destul de ieftine, bineînțeles, pentru că sunt trecute prin vreme. Și nu vă spun mai multe. Uitați-vă la serial, citiți cărțile astea și mai este și un film, de fapt, sau două filme. Unul este sigur, Fire Walk With Me. Are legătură cu serialul, dar trebuie să-l vedeți după ce vedeți serialul, pentru că așa o să vă las spoilere. Până data viitoare, vă las cu vecinele. Vecinele?